spatele la mine. Salut, prietenii mei de pe YouTube. Ia uitați, cu mama e aici, mă dă cu cremă pe tatuaj. Dă-te așa. Ia, unde? Dă-te să văd. Hai că vezi așa. Nu văd. Hai că vezi. Ce, pentru ce stai așa? Să te filmezi, te pun pe YouTube. Că mă dai cu cremă pe tatuaj. Da. Vrei, nu vrei, Bea Grigoria, ia-ți mă, ăla ești tu. Ce face? Vrei, nu vrei, Bea Da. Grigoria, ia-ți mă. Da? Da, ăla ești tu. Vreți? Probabil că sunteți curioși ce părere are mama de tatuaje. Ia, hai să o întrebăm. Aoleu. Mi-e milă de pielea asta. Ți milă de mine? De pielea asta, nu de tine. Da, înainte, la început, nu-ți plăceau, dar acum îți plac tatuajele? Nu-mi plac. Nu-ți plac? Nu. Păi spune că îți plac, că acum cum stă pe mine și așa. Păi, mai ales dita mai urățenia asta de aici. E urât. Ai spus că îți plac tatuajele, că sunt realistice. Nu. Bă, ce ai spus? Am zis eu odată așa. Da, ai spus că îți plac. Și că sunt realistice. Și că sunt frumoase, așa ai spus. Hai, dă-mi bilet, dă-mi... Uite crema aici. Păi, dă-mi tu. Ia, îți dau un palm. Uite. Unde ești? Aici. Uite. Dă-mă așa ușor. Altă treabă n-am. Și nici n-ai meritat. Că nu ești deloc respectos. Nu ești deloc respectos. Cu ba sunt. Bă, oi de capul meu. De ce spui că nu sunt? Așa pe toată lumea, mă compor frumos cu toată lumea. Ești urâcios. De ce? Cu oamenii răi. Care, dacă așa nu sunt. Până jos. L-ai lăsat singur pe băiatul? Da, mi-a făcut barba și a să fumeze. Mai da bine? Da, ți-am dat bine. Ți-am lăsat și cremă. Da? Să... Hai că mă duc la sală. Și cu ce mă duc la sală? Auzi? Păi, te duci la sală și nu te lovești. Nu mă lovesc, nu. Nu, pe naiba. Fac picioare, nu. Nu, pe naiba. Gata. Mă duc cu Jadoria, spune-i să te adus. Spune-i ce... Nu știu, mă, dar să s-a de... Băi, ai spus că nu ți-a adus tava. Uite-ți în țară. Zic că nu ți-a adus tava. Dă-i pace, măta să vorbească cu el. Deci trebuie să cumperi o tavă, frate. Că nu ai adus tava de 3 luni de zile. Ia, unde-i țânțarul? Ăla mă mănâncă pe mine. Tu l-ai băgat în casă. Eu. Da, și nu mai am nici prei. Revenim de la sală. Am plecat acasă. Mergem să ne întâlnim cu unii la sax, să le iau la sală. Și că vrea să facă și el mare. Uitați cu cine sunt aici. El este băiatul care face barba. Salut, salut! Dacă vreți și aveți nevoie... Ce tip de barbă la mine apelați? Da. Cum ai pe Instagram? Gabi Burlacu 99. Gabi Burlacu 99. Ești burlac de asta, am înțeles. Păi mereu am fost. Da. Îl iau și pe la sală cu mine astăzi. Și... ce să zic? Tata, așa, nu bate soarele ăsta. Acum vă mai bine. Gata. Așa. Și mergem să ne antrenăm. Sunt puțin brăcit după marea asta. Hai, ne vedem la sală. Haide! Antrenor? Mi-ai făcut antrenor și nu știam eu? Da, păi de când m-am făcut și eu băiat binez, e pe la spatele pe lângă col. Și 1001! 1002! Bine! Bine! Oh! Banana pe la sală. Am terminat antrenamentul. Uitați pe doamna mea preferată de la sală. Ce faceți? Uite, bine? Sunteți bine? Da? Cum e la muncă? E bine și îmi place de tine că faci bine. Da. Și ești băiat solid. Da? Da, și frumos. Frumos? Oh, să rămână. Și dumneavoastră. O doamnă minunată. Vă pup și vă mulțumesc frumos. Și eu. Doamne, o găsiți la sala aici, pe doamna. Da. M-am ajutat și la curățenie. Da, Da. m-ai ajutat și la curățenie. Vă pup. Și eu te pup. Da, cine mă așteaptă după ce termin antrenamentul la sală? Ia zi, cum te cheamă? Cum te găsiți cu oamenii pe YouTube? Pe Instagram? Ai Instagram? Ai astea? Instagram. Cum ai pe Instagram? Marian, liniuță, Da. AR, Da. liniuță 15. Ați auzit, dar vreo fată vrei să-ți găsești jumătate sau vreo fată singur? Bă, încă mai stau solo că am multe treburi. Da? Deci nu vrea relație, nu-i mai dați. Dacă nu vrea relație, nu vrea. Da, acolo abonați-vă și ne auzim. Da? Nu se Abonați-vă știe. la Instagramul lui, frumos. Poate-ți găsești Cred că jumătate, se nu? știe. Da.
Da? Da, ai vrea? Cum ai vrea să arate fata? Bă, nici bogată, nici săracă. Între. Adică ai vrea să aibă bani? Bă, pe o parte aș vrea, pe o parte nu. Da? Adică tu cauți banii, nu cauți sufletul. Bă, Deci pe pe o parte- interes? Nu. Pe Da? o parte pentru ea, nu pentru mine. Ah, foarte Pentru bine. ea bani. Ca să nu îmi ceară mie bani. Da? Nu de asta. Ah, nu vrei să plătești, adică, nu? Salut, salut! Vezi că ți-ai dat seama? Mai Foarte bine bine. să-și păstreze ea. Băiat deștept, băiat inteligent. Mă bucur. Deci cum ai zis mai și o dată, Marian? Marian, linuța R, linuța 15. Ați auzit, Marian are 15. Vă bucur. Terminat sala, Nicolas s-a dus la studio, eu merg cu finul meu. Vă salut, apucați-vă de sală, fiți sportivi așa ca mine, bombardieri și acum ne vedem la fotbal. Merg să mănânc după sală și am venit la un teren de fotbal să văd dacă pot să joc la un fotbal 2-3 minute pe aici cu copilași. Acum să vedem. Să vedem dacă ne primesc copiii aici pe terenul de fotbal, că sunt prea mulți copii și suntem curioși dacă ne dau afară sau ne bat. Băi, ne lăsați până Ia, puțin stai să vedem jucăm dacă voi. merge. Am ajuns la fotbal, primul meci l-am câștigat. Ia, zi cum te cheamă? Răzvan, Răzvan? Avem. Cu cât am câștigat? de. Va nu-ți mai trece dacă mai stă la masă sau nu. Ia mai obosit, mortule. Nu mai pot. Care e portarul nostru? Aici. Ia zi, frate, cum te cheamă? Mario. Ești portar, da? Bravo. Bă, bun. Sunt mort de oboseală. Vreau cei care au fost la fotbal să-mi scrie în comentarii că nu vă mint, am stat numai la masă, n-am ieșit deloc, am ieșit după 2 ore pentru că nu mai aveam chef să alerg și să ne jucăm. Toți cei care ați fost la fotbal pe teren, vreau să scrieți în comentarii aici că vreau să vadă ceilalți care n-au fost și care nu știu că am stat numai la masă. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru tot ce faceți pentru mine, pentru că sunteți niște oameni minunați, niște copii minunați și mă bucur că vă pot motiva așa în fiecare zi și mi-aș dori de la voi, sincer să fiu, să nu neapărat să mergeți la sală, pentru că mulți care mă urmăriți sunteți copilași, dar mi-aș dori să lăsați de multe ori telefonul și măcar o oră pe zi să ieșiți să alergați sau, nu știu, să vă apucați de un sport, fie fotbal, fie volei, fie basket, handbal, orice, pentru că peste ani de zile vă va ajuta pe voi în viața voastră personală și atât fizic, cât și psihic, cât și în tot ce vreți voi să faceți. Credeți-mă că am dreptate în tot ce spun acum, pentru că știu pe pielea mea, de-aia vă și dau sfaturile astea și m-ar ajuta pe mine foarte mult acum să îmi dați share-ul la videoclipuri, să-mi dați cât mai multe like-uri și comentarii, pentru că până acum nu v-am cerut chestia asta niciodată, pentru că o fac din pasiune, nu e ca și cum mă îmbucățesc din YouTube, dar în ultima perioadă a început să meargă mie mai bine pe YouTube și m-ar ajuta, să fiu sincer cu voi, pentru că îmi dedic mai mult timp pentru chestia asta și v-aș fi recunoscător tuturor. Așa că aveți grijă de voi, îmi scrieți în comentarii ce vloguri vreți să mai vedeți de la mine și ne vedem la fotbal data viitoare. Vă pup, vă iubesc și aveți grijă de voi.